Bună ziua, guys, și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să ne jucăm iarăși FC Mobile. Da, iarăși, coincidență nu. EA Sports, it's in the game. Nu știu de ce îmi place așa de mult FC Mobile. Pentru că sunt cu jucători și mie îmi place fotbalul. Îl avem aici pe Bogdan, un YouTuber foarte cunoscut de 715 oameni. Și acum vi-l dau. Salut! Canalul meu. Să dați subscribe și la Bogdan și Oraș Gaming și la Mosu se joacă. Da, el este Bogdan și mai vorbim. O să mai vorbim așa, Bogdan, ok? Da. Doamne. Eferește. O plecat un pic Bogdan. Bogdan. Ulan Bogdan. Play. O să dăm la versus atac. Sper că vă place noul event. Bogdan, mai venit. ție-ți place noul event? De unde? De pe FC Mobile. De nici nu mă joc. Da, e destul de șmecher. Și el zic că te joci un pic așa rar. Da. Se joacă rar, dar ai văzut eventul, deci ce notă dai de la 1 la 10? Băi, dau 10, chiar e foarte șmecher. Foarte șmecher, s-au adăugat și cardurile de 100. Chiar șmecher. Uitați echipament. Boligan. Deci să zicem că tu ești ăsta, comentatorul. Zici, am început un nou match, știi? Vorbești într-una despre... Nu, despre așa, că știi cum e la fotbal, vorbești despre meci, înțelegi? Da, nu, dar nu prea știu. Nu, dar zi ce-ți vine. Ce? Ce-ți vine? Nu, bine. Dar nu știu ce să zic. Zi că-s pe vlog cu tine. Da, ești pe vlog cu tine, nu știu ce să zic. Nu știu. Garincea forfecatuso. A venit acum un prieten de-al meu. Da. Bun! Șut! Ei, fă-l! Griezmann! Ronaldo. Să știți că mi-am deschis un nou canal în vacanța de vară. Bogdan! Vino! Tom! Stai cu mine sau cu ei? Stai cu băieții sau cu mine? România! Cred că vine sora ta. Nu-i sora mea. Părinții mei plecați. Nu aveți voi. Am văzut ceva ce nu trebuie văzut. Deci, da, acum... Bogdan, vină un pic, rapid! Nimic. Asta e ta. Hai, acum facem un match
Și când este gol, zic gol. Da, nu exact zic să mă duc la ei. Da. Uite mingea. Hai, deci. Zi-mi din astea, hai Amir, în continuu. Și zi, hai Foresta. Ce-i Foresta? O echipă. Hai Foresta. Îți rup picioarele. Na, gata. Vezi că-s pe vlog. Vica manestrato, vini mai firiasto, Când? Da, când merge mami să-i facă... Vino un pic la bună. Când merge mami să-i facă injecție, atunci vrei să mergi? Nu, acum nu. Când merge, nu. Trebuie să vedem nici mama ei, nu e acasă. Voice minus Weigand not want my daily fantasy. Estrico di fisco si badimesta, ascava la nestra, ficiu matilias, orice somi casa, druchiri salon, de dramba mica vanestradu, inha mai firias, oh, tu bicosa, si tu balas nis. Sanime cenaio, druchili sava, vica strata, vini mai piras. Bun. Și trebuie să închei videoclipul. Bye bye!